Regia Națională a Pădurilor, Romsilva organizează Luna Plantării Arborilor între 15 martie și 15 aprilie în fiecare an. În această perioadă se concentrează pe plantarea arborilor și pe stabilirea unui angajament serios față de mediu, fiind un pact ecologic cu pământul care ne susține. La Ocolul Silvii Creșița, angajații lucrează pentru a întreține pădurile locale. Aceștia își arată dedicarea pentru biodiversitate și ecosisteme prin decizii care reflectă o viziune pe termen lung asupra viitorului. Dar această lună de angajament nu se limitează doar la actul plantării. Educația joacă un rol esențial. Prin programe educaționale ce se desfășoară concomitent, s-a reușit sensibilizarea atât a școlilor, cât și a comunităților cu privire la importanța pădurilor și la necesitatea protejării mediului înconjurător. Educația silvică nu doar informează, ea schimbă mentalități și modelează custozi ai naturii pentru generații. Acum, pe 15 aprilie, privim înapoi cu mândrie la realizările acestei luni fertile, totodată întărindu-ne angajamentul pentru conservarea viitoare